Și iată că printre urșii cei albi de la pol s-a rătăcit într-o bună zi un urs cafeniu, un urs mare și frumos, care venea tocmai din munții noștri. Cum a ajuns el la pol, să nu mă întrebați, că nu știu. Ce frumos e aici, ce multă gheață! Uite ce urs murdar! Ai dreptate, e foarte murdar. Unde să fii murdărit așa? Nu sunt murdar, sunt foarte curat. Ești murdar! Salut, fraților! Ce frumos e aici la voi! Mă bucur să vă văd! Tu, frate, cu noi, nu vezi că ești murdar? Nu sunt murdar! Urșii respectabili sunt albi. Moș Martin era tare trist. Ca din senin apăru un pinguin. Hai cu mine, am o idee. Hai să-ți arăt cum poți să te faci alb ca ei. Te săpunești bine, bine, așa. Uite cu multă spumă, așa. O să arăți exact ca un urs polar. Mulțumesc, prietene! Salut, prietene, hai să ne jucăm. Cade gheața, aveți grijă! Fugiți! Uite, mama, se rup ghețarii. Aveți grijă la pui, o să-l lovească! O să cadă peste noi. Fugiți, adăpostiți-vă! Mama! Sar eu! Ce urs era ăsta? Uite-ți copilașul, e în brațele tale. Îți mulțumesc, ești un urs curajos. Mulțumesc! Nu știu ce mă făceam fără puiul meu. E bine acum. Alb sau cafeniu, ești un urs bun și viteaz, un prieten adevărat. Nu contează cum mă știu, negru, alb sau cafeniu, inima mi este dreaptă. Judecă-mă după fapt.